Nu pe tine și pe Robert, știi, vă reținuți-mă așa. Dar în rest... Dar niciun băiat nu puteam. Spre exemplu, aveam așa cum a fost cu Eduard, că am vorbit și cu seara. Știam așa că e blondus, că nu știu ce, că era mai mare. Dar erau băieți pe care nu îi știam absolut, pe Marius, pe Nicolae, pe Alexandru. Nu aveam habar că există, dar să nu mai știu față. Și nu mai știam chipul niciunul așa, știi. Nu știu cum, dar pe tine te pierd. Am reținut din cauza faptului că aveai bucle. Știam că ești înaltă, știam că ești Alexandru Telorman. Și știam că mi-a plăcut foarte, foarte mult. Știam că vreau să cunosc, dar planul de acasă, la mine pe acasă, la tine s-a schimbat, înțelegi? Adică a venit așa, pe care m-am dus așa și pe aceea am scai înapoi, că e mai bine. Dacă eram singur în momentele în care... În momentele astea că eram singur, nu mai eram aici. Clar. Făceam prostie mare. Devineam sclav pe aici, că eram... Mă lua, că eram băie bun. Cum mai era? Ce mi-a? Asta zic, asta mă duc, să văd de fiecare zi, să zic cap. Atâta. Nu? Nu? Hai, du-ne, termină de mâncare. Îmi dai și ordine acum. Să-i spăla pick-up. Sau mâine și mai ridic să o spăl, dar nu pot că mă mai stau mâine, da? Pot? Nu, spăl eu. Nu spăl eu, ce sper tu? Te prim cale. A mai crescut, ia uite. A mai crescut. Iar. Stai, domne, așa. Nu. E așa. Deci nu m-aș crezut niciodată. Puc ziua asta la masă cât timp spunea ce aș fa furie să mă la tine cu ochii care mă uit. Niciodată. Deci îmi dorea. Tu unde, fata aia, da. Dacă eram într-adevăr deștept, vreau din prima dată tine și vorbeam cu tine. Dar n-am fost, nu? Ce aștepți de la mine? Ce aștepți de la mine? Răspunsul care zici că tu ești deștept, dar ai greșit. A fost ciudat faptul că deci aveam impresia că tu să accepti o relație cu Tudor. Dar de ce aveam impresia? Poate că te înțelegeai bine cu mama lui? După care Nicolae era mai mult ca sigur că ai nevoie de bărbat. Mai puține șanse de Nicolae când au Tudor. Era invers? Nu era cu niciunul, dar dacă ar fost să aleg între ei doi, da. Clar Nicolae avea mai multe șanse.
Am apărut și am scoberat tot. Hai să nu râdem la astea serioase, da? Spune că era o părere bună și dacă nu m-am putut vedea așa cu ea. Nu știu, asta și o chestie, dar... Cu celălalt nu mă și văzut niciodată și era prea... Adică el e nu e copil, e imatur, nu poți să ai mari pretenții, că nu e așa mare, dar nu știu. Neapărat foarte grav faptul că e imatur, că nu e are ce și Faptul că tratează situația, gen că bagă, plecă de asta. Și faptul că nu gândește singur. Încerc așa mereu să pară mult mai mult decât este. Cum spuneai, dacă nu... Bine, pentru că tu a spus de idioție, inclusiv aia, că dacă nu să fie nimic cu mine, o să plece acasă. Și... Aia a fost ceva gen time limit. Păi tocmai de-aia m-ai și enervat și... Da... Încerca să știi, adică el nu e matur, dar încerca să-mi pară matur prin... Vai, când ești aici, am o idee de nu știu ce afaceri, de nu știu ce, că să vezi ce să fac, ce nu știu ce, că nu vreau să stau aici să pierd vremea, că mă duc afară să fac bani și nu știu ce. Și vedeam că lucrurile astea erau spuse doar așa, știi, ca să pară că... Nu știu cât de matur sau imatur sunt. Acert când ies afară. Proiesc în viitor în 2, în care să apară și 3, 4, absolut orice. Bine, uite, suntem pe aici. Eu felul cum vorbesc sau cum mă port. Nu mă recunoaște. Că de obicei sunt foarte calm, lăsător. Am și momente în care sunt coleric ce însemna că aveam situațiile ale grele și nu vreau să știe. Mama, închideam telefonul, vorbeam cu el, seama să mă face, am treabă. Și în momentele, adică momentul ce posibil făceam, nu știu. Mă închideam în mine rău. Asta a fost și ideea. Cumva să trec peste toate fără să știe nimeni. Mi-am dat seama că n-am cum. Și m-am fundat din ce în ce mai tare. Și mi-am dat seama că în viață nu poți să mergi singur. De asta Dumnezeu a lăsat pe pământ bărbatul și femeia. Și ne-a lăsat bărbatul și veverița. Sau bărbatul și peștele, bărbatul și câinele, înțelegi? A lăsat bărbatul pește. Și tu ce vrei să fii? Știu că nu sunt tocmai cel mai matur om și că nu am tocmai cea mai bună gândire și cel mai bun comportament. Ce spui așa, încep să te contrazic? Nu, pentru că sunt sigur de asta. Dar de asta mi-am dorit ceva mai mult pentru mine. Știu că poate nu sunt ceva mai mult pentru tine, dar tu pentru mine ești ceva mai mult. Nu mai spune da. Că tu queen, eu... Nu mai spune da. Da, ceva gen prințesa și cerșetor. Hai, du-ne, citesc. E, pe aproape. Și de asta m-am lăsat mai bătrânică cu 2 ani. Da. Și acum, fără mișto, știi ce zic? Femeia la 30 de ani ajunge la maturitatea intelectuală, bărbatul la 30 ceva, parcă. Deci, 5 ani, parcă.